Ca urmare a executării unor lucrări programate de curățare și igienizare a rezervorului de apă potabilă, în perioada 4-5 noiembrie se va întrerupe funcționarea Serviciului Public de Alimentare cu Apă Potabilă în localitățile Corn din orașul Liteni și Poien din orașul Dolhasca. Serviciul public de alimentare cu apă potabilă va fi întrerupt în perioada 4 noiembrie ora 10, 5 noiembrie ora 22. Reprezentanții ACET roagă consumatorii să-și asigure rezervele de apă necesare pentru acest interval de timp, recomandându-le să nu folosească apa în scopuri menajere decât după limpezire.